Îndepădați răutatea din inima voastră, șever farăftiana maftarebe vorcum. Cel ce-și dorește pacea și bucuria să vină înaintea mea în neprihănire. Chevel tăsa araber varaftiate rafnăsim barief tot. Adu-ți aminte că eu sunt Domnul Dumnezeul tău, un Dumnezeu mare, viu și înfricoșat. Șebel farasara venia bevoractam șaraftin. Este scris, cel ce cheamă numele Domnului să se departeze de fără de lege. Gemer faria bat faravia mașotam bariafta, zet camașlin. De cel ce trăiește în neprihănire voi avea milă. Felafta rasara camei voraftin dot. La caraftia be, nu este îndeajuns să chem numele meu când mâinile tale sunt mânjite. Evalto sram baria bevor cameșote varaftin. Nu este de ajuns să spui căci mă cunoști, dacă eu nu doresc ca să te cunosc. Gemeșal varocandia beraftar ser, laftia rama de beșote varafti. Întoarce-te de unde ai alunecat. Întoarce-te la dragostea din tâi. Că veraftara bevor cameșote varaftin. Raftanti. Tu spui, cui vorbește Domnul? Chemera beraftia raba raftanășlan. Eu spun poporului pe care doresc să mi-l sfințesc. Chemer ca laftia rebera ariadin. Poporului pe care vreau să-l trec prin cernere, prin zdrobire și prin focul meu. Mat valarea barachia mei și a ta mei vorafti. Dorești tu să fii parte din poporul meu cel sfânt, din rămășița mea cea sfântă, care mi-am pregătit-o și mi-am pus-o deoparte. Cheia la arabia bevor camasaftarea bevota meșotri. Vai de cel ce ridică cuvântul meu și are mâinile pline de nelegiuire. Veraftara barbara alea căsema ta meșoti. Vai de cel ce clevetește înascuns pe aproapele său și apoi cheamă numele meu. Temaltaria laftia ramat fara camesufta, veotam beveșal de arabia vot. Sfințește-te, căci iată, în poporul meu sunt slujitori care aduc un foc străin pe altarele mele, cavata raval faraia de-a mei vășlin. Hotărât spun lucrul acesta, adevărat, adevărat vă spun, aceștia vor fi nimiciți în mijlocul adunărilor, șebel vor chemere barbara samniate vor caf. Poporul meu a uitat să se teamă de mine, chemeșota varadia nefo. Poporul meu a uitat ce înseamnă frica de Domnul Dumnezeul oștirilor, chevera lactania bervaria medeveșrin. Poporului meu este frică de boală, de amenințele războiului, este frică de foamete, dar a uitat să se teamă de mine, Domnul Dumnezeu cel prea înalt, chemeșal varabe orcameșotii varaftii. De aceea, iată, judecata mea a și început. Dar acum voi face un lucru nou. Și la Riabaha, Barfara, la Rania Mata, Ișama, Laftia, voi face judecata în mijlocul adunării mele. Că la Varea, Lachia, Temsa, ca poporul meu să învețe iarăși să se întine înaintea mea cu frică și cu tremur. Chemeșala, Rabar, Caniaba, Stambe, Fesa, Lavarșin, în unele locuri în care este chemat numele meu, Talar, Hașalia, Mervor, Cameșotrim, vor fi oameni care vor intra pe picioarele lor în adunare, în aveșula sau în casa în care este chemat numele meu, șevelaria bat faria laftirin, aveșlan mata, dar vor ieși duși de alții, chebeșeava lava raftina veraftia nahti, căci am de gând să-mi ridic rămășița în vremea aceasta, cheveulta rabafiarin, am de gând să lucrez cu semne și minuni mari, dar așa cum eu doresc, nu cum poporul dorește, chevelatar așa vei vedea lucrurile acestea, vei auzi lucrurile acestea și atunci îți va fi iarăși frică de mine, atunci vei veni cu mare frică și mare cutremur înaintea mea, atunci mă vei proslăvi în duh și eu mă voi coborâ, te voi ascunde sub umbra aripilor mele și îi voi proteja pe cei ce îi ridic ca să lupte pentru numele meu cel sfânt. Temeșoltarea aftiara be vor fi în valașri și nu le va fi frică de oameni. Și alaftara barba niahta. Nu le va fi frică de cei ce se vor ridica împotriva lor din mijlocul fraților lor. Temeșata afta la iamin. Căci eu voi fi cu rămășița mea. Și avarea lachia meratea via veșotria. Se va ftia mervo. Ferice de cel cu inima curată.
Mesatara baboa, aș zahtia meșopii, căci mă voi veseli și mă voi bucura împreună cu el. Așa mă nașe se valvau că metfala sri, ferice de cel ce se sfințește în vremea aceasta și ascultă-mă ceea ce spun, că lara baraftia din, de cel ce va duce până la capă sfințirea, cu orice preț că meșavia și iară spun cu orice preț așa alta rabarianiati și a treia oară spun cu orice preț că își doresc sfințirea ta căci eu sunt sfânt și doresc ca tu să fii sfânt că meșolta rabarabiata fănasatia podoabele tale să fie sfinte înăuntrul tău nu afară să fie un mormânt văruit și la rabă că se berba și înăuntru plin de amărăciune plin de putrezirea lumii acesteia plin de răutate în mijlocul adunării mele, că me savar cam așa am tăcut, am tăcut, și avaria bevo cam așli, tam și averati, iată căci harul se va lua, că barvara șilin, și va avea parte de har, doar rămășița mea, că meșa la barea de adin, de aceea silește-te, la varusandia ta, sfințește-te cu orice preț, ca să faci parte din rămășiță, că velosar calta, rameve de bai, stavia rotei, Mișlin, căci iată cel ce spune că este Mesia, este deja în mijlocul adunării prin Duhul Lui, că meșote va rafta și mulți, și iarăși spun, mulți vor fi duși în înșelăciune și abal farava camata la seate. De aceea las un timp, dar un timp scurt de trezire în adunări, în care voi lucra cu semne și minuni, ca poporul să se teamă de mine, să-și aducă aminte că doar eu sunt Domnul Dumnezeu care i-a răscumpărat. E meșa valtara bevoca, a zeate meșa briaf. Seatim, vestește încă un lucru și strigă lungura mare. Aduceți-mi copiii din țările îndepărtate înapoi în țara aceasta. Că meșol la bervoră camata via bevo, că-ți spun și a mai spus. Iată, li se vor usca ochii de dor după copiii lor, după copiii copiilor lor în țările în care sunt. Pentru că vor fi luați robi, vor fi duși dinaintea lor și nu-i vor mai vedea niciodată. Că meșa varabe farate varcama. Chemați-mi copiii înapoi în țara aceasta, spuneți-le să vină de grabă cât încă se mai poate veni, căci în țara aceasta am pus locuri peste care este mâna mea, locuri pe care le voi ascunde sub umbra aripilor mele. Șevelahaizata mervoata min, părăsiți cetățile mari, plecați cu grabă, căci mânia mea este gata să se reverse peste ele. Șebelvarota mașote barvariatea mea do, teme și Tavașliaten, nu cel ce cheamă numele meu va trăi, ci cel ce cheamă numele meu în neprihănire va trăi și eu voi fi cu el și el va fi cu mine. Chemesav alaria bevota mea, de aceea iar spun, depărtează-ți inima de răutate, de viclenie, de vorbele pe care le scuipi împotriva aproapelui tău, de veninul care l-ai sub limbă ca și un șarpe, șevălătie matavia și leo saftearin. Chiamașă tafti, fă-te neprihănit, avauzafti, căci aceasta este ceea ce cer de la poporul meu, neprihănire, sfințenie, frică de Domnul, și atunci cu adevărat pacea și bucuria mea va fi peste tine, și atunci cu adevărat te vei veseli și nimic nu îți va împiedica veselia, nici necazul, nici ciuma, nici foametea, nici războiul, atunci cu adevărat te vei odihni în pacea mea, căci eu îți dau pacea mea celui care mă caută cu toată inima, celui care mă caută în sfințenie și cu frică de Domnul, căci prin Duhul Sfânt îți vorbesc lucrurile acestea pentru Fiul meu care a venit și care va veni iarăși și va restaura ceea ce trebuie restaurat, împărăția mea pe pământ și în ceruri. Amin.